salutare, da? Facem cartofi pește cu Corneliu, marinari de la cu aeroport, te aduce Nașu și cu Nașa și cu Nicoleta. Și vă văd. Uitați-vă la Nico. Acum cartofi. Faceți așa. Cartofii la air fryer, că așa îmi fac cartofii britanici. Cu ulei de măsline. Ia uitați ce vă pune Nico. Ascultați până la final. O să fie și peștele, dar când la grătar peștele. Vă abonați pentru mai multe rețete. Dar știi cum? Ai mâncat într-una. Cum ai faci? Cum ai încercat și niște humus. Vreau să văd și eu cum faci. Nu prea mic. Ei? Nu prea mic. Nu mănâncă. Nu mănâncă. Nu. Păi ăsta care, de ce nu mănâncă? Și lăsați la air fryer. Cât timp lăsăm la air fryer? 20 de minute. Ok. Deci punem 20 de minute pauză. Ok. Ce? Băgați la air fryer. Că așa este. Este. Ok. Și peștele în fier la grătar. Așteptați puțin. Că mai curge timpul. Nu uitați de like și subscribe. După aia au făcut cartofii și mai durează peștele. Ok. Termina cartofii acum apărare. Dar Câte persoane sunteți? la grătar nu te știe. 3 persoane. Bine. Ați ținut post toată ziua? Vă rog, dați încrebe aici în cartofei. 20 de minute i-ați lăsat. Okay. Păi nu am Aici am pregătit maienele pentru fiecare. Cine stă? Unde stă? Ce vrem? Am înțeles. Bine. Da, asta doar degustat. Am înțeles. Și Da. ce de apă. Da. Dacă ne este. Da? Și faceți așa la cartofi, cum face Nico. Așa îi puneți într-un bol mai mare. Într-un. Afară de farfurie, că vă cade cartofii în farfurie. Sper că ați lăsat 20 de minute, nu puteți. 12 minute și 59 de secunde puteți. Și chideți. Iar cei ce suntem avem lățică, pâinici, urechi de porc, are piper. Ce faci? Urechile de porc? Da. Ce asta? De unde se ia? Lasagna. La Lasagna de nu știu de care. Toți au mâncat urechi de porc, adică și eu am mâncat. Nu uitați de like și subscribe! Că e importantul. Da. Aici am cartofei. Și am puțin ca ananașii. Nu vine cu tot autocarul. Dați like și dați like pentru acest coral din Noua Zeelandă. Din Rotorua, uite. N-am fost în Noua Zeelandă.
Tati a găsit fetiță din Ohio. Excepțional. Eu te amice. Fura locului. Uite-le. N-aș avea. N-aș Nico. avea. Cum așa? Stau lângă tine. Da, imediat. Îl bei altă dată. Vin N-aș făcut. o bere, vrei? Bob și Bob. N-aș o bere, vrei? Nu că Atât să bei pe zi și o tot, tărie. nu mai mult. Ce întâmplă cu lumina? Dar nu poate. E recomandat cu vacanțe din pe el. Da. Și cât durează peștele la grătar Cornele? Până când e gata durează. De obicei. Adică Nici mai mult, 10 nici mai minute. Like și subscribe. Hai bun, domn cartofiori. Nu face ciuă așa cartofi. Recomand. Troli. Cartofi prăjiți. Și eu vă rog să dați subscribe. Din nas. Dar Chiar nu ne înțelegem? încetează. Tu încetează, că mă superi. De ce? Nu mai supăra proiectul. Încetează că tu nu ești cu minte, primul rând, și cine te-a făcut așa? Dar eu zic că tu nu trebuie să te faci actor de teatru. Ce zici, îți place? Alexandru? Nu. Joci teatru. Păi, doar că îți place. Să scrie off, atunci. Uitați. Off, nu tant pot, trebuie să luați. Nu altfel de air fryer. Adunați ca și Nico. Adunați 3 câte 3 adunați. Uitați-vă la ce talentat e. Bravo! Bravo! Nota 10. Pentru Anda. Ai supărat pe mine. Mă supăr și eu pe tine dacă nu ești cu mine. De auzi. Mă supără nasul pe tine. Mă supăr dacă nu ești cu mine. Mami, dar de ce nu ești cu Nu mi-ai minte? promis tu că ești cu mine? Așa mi-ai zis acum un sfert de oră. Păi, ia început prima. Ba nu. Este foarte frumos, că este foarte important, ca n-ai muci. Păi, o fi... Donați la fel ca și Nico, că este foarte deșteaptă la mâncare. Nu uitați de like și... Rani! Cum nu știi? Iau hotărâre. Te mami s-a supărat pe tine, nu te mai vrea. De ce mint? Nico, de ce minți? Nu-i frumos să zici cu partea mea. La mine? În viață vreau și eu să fiu respectată, vreau Dar de ce nu? Nu cauza voastră. Păi nu doar în camera. Cine? Nu, acum la ce a început? Voiajul ăsta când l-am expediat ăsta. Și acum mă duc la el și nu putem să dormim, că suntem obișnuiți singuri și mi-e destul de greu. Aseară am stat la 2 jumate, am spus să spune, Dragoș s-a operat. și iau mâna de pe el. Aici facem burgeri. Când o să-mi iau eu mâna, Dinozaurul rec. Și hai să vedem cam ăla. Deci, Ai adus un grad la noapte. stai mami că încă nu e gata. haideți să vedeți, trebuie să lăsați la grătar de ore. Ce de peștele? Unde e peștele? Aici. Și peste drum, la Marea Neagră e peștele. Mamă, dar ce scâmbie a Și enjoy!